Roșie, ăsta e să... Trebuie să joci la nuntă la voi. Să nu ies prea mult, Acum să-ți revii repede că vine. Păi nu, de jucat, tu n-ai văzut, mă, că el nu poate să meargă, dar n-ai văzut cum face. Că îl plantăm afară, că nu dăm la rădăcină. Foarte bine, da. Păi lasă-mă, că acum e și slăbit, că nici n-ai mâncat păi cum trebuie, dar nici acum nu mănânci. Hai că acum ultimul de el cam mănâncă. Da, îi mai dau, dar nu-i dau decât pastă, numai pastă. I-am dat ficat de Păi da, pui. eu știu cum eram eu după ce am stat în spital, că mă puneau și ridică-te, ce te doare operația? Că mă doare pe dracu, nu pot de foame, cum să mă ridic dacă nu mănânc de 3 zile și să mă ridic, apoi să supă. Da, să beau supă, tot cum beai și Dă măcar. par frier rugăvița. Supa avea un gust de mărș. Aia ce să-i dai numai supă? S-a dus la ciocolată de aia, din Da, deci ambuzator pe n-aveam corp. voie. Dar de ce n-am? Eu aveam hârtie de 10.000 pentru cafea, dăm hârtie. Și fă, când dormeam și la cafea, când cu la Mars și ce zic eu la Twix. Twix. Cred că te n-am băgat la frigider. De ce n-ai văzut numai cu supă și cum să merg? Vreau să mai băgat și la frigider. Corect, așa e. Păi nu? Că și eu mă simt. Cam neîntremat și am Uite, aici sunt miguțe. Ia, Da, da, față că am și surpulița dacă e. Bă, dar eu voi fi luat mă tensiu de dimineață. Da, nu mai lua. Dacă vrei de seară, nu mai lua pe ce.